Sper să se vadă bine de data asta. Asta e al doilea test care o să-l uit pe YouTube, pentru că ăla l-am pus acum și cred că l-auziți. Are calitate proastă și din plăcere ăsta cu care filmez acum nu mi se mișcă în live și cred că nu se vede urât și la noi. Stai să mă uit. Stați puțin. Sper că n-auziți așa ceva. Stați, gata. A revenit. Stați să mă uit pe OBS. Cred că se vede bine. Mă uit la editing, oricum. Zic așa, adică când nu e gata deloc simplu că editing. Eu nu am editing. În fine! Știți de fapt ce am spus asta, eu nu m-am o schimbare grafică, dar să cum mi se mișcă, tot la fel. Deci e bine, sper să se vadă bine de data asta, pentru că nu o să rămân cu grafica asta dacă merge bine, deci da.